Slăvit să fie Dumnezeu! Pentru că Domnul meu Iisus Hristos a fost nevoie să ducă crucea, pentru că El n-a lăsat-o jos, ci a continuat drumul Golgotei. Eu, care am făcut un legământ cu Dumnezeu, sunt nevoit în lumea aceasta să-mi duc și eu crucea mea. Poezia se numește Mai am de dus crucea. De ce adesea mi-e dat pe cale să-mi dur dureri în fel și fel? De ce-s lovit adesea oare? Eu nu înțeleg, dar știe El. Din pâinea mea am dat și altora, fără să mă tem că mă înșel. Răsplata m-am ales cu piatra. De ce e așa? O știe Dumnezeu. Când vrăjmașul luptă pe îndelete, să rupă al dragostei în el, rămân dezamăgit la răscruce de drumuri. De ce e așa? O știe el. Când mă lupt cu ura lumii și când sunt aproape să ajung la țărm, mă văd cu barca sfărâmată de cine oare, chiar de frații mei. Eu nu înțeleg, dar țin într-una, crezind cu patimă și zel, că multe din ceea ce mi se întâmplă, eu nu pricep acum, dar știe Domnul meu. Ostenit de alergare, urmărit de disprețul cel greu, voi găsi odată odihnă lângă bunul Dumnezeu. După zbucium sarcin grele ce-am avut aici de dus, mă voi bucura odată veșnic lângă al meu Iisus. După lovituri și suferințe grele, după răni și multă durere, toate vor fi vindecate cu iubire și cu a dragostei putere. Nu am desprețuit durerea. Mi-am purtat păcatul meu. Mai am de dus crucea. Dar mă bucur că la sfârșit îl voi vedea pe Domnul meu. Tot ce v-am scris aici cu lacrimi e adevărul curat cu greu, mărturisit prin conștiință în numele lui Dumnezeu. Vă rog, nu le lepădați nicio frântură din tot ce spun acum și scriu, că tot ce nu înțelegeți astăzi o să înțelegeți mai târziu. Domnul Dumnezeu să vă binecuvinteze, iar mie să-mi dea putere să vă iubesc și să vă iert. Înțelepciunea Golgotei ce sfinte să locuiască în inimile noastre. Amin. Amin.